Bună! Bine ați venit în bucătăria mea! Vă prezint astăzi o rețetă de borș de pește. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 2 kg de pește. Eu am aici pește novac, cap și coadă, dar puteți pune de oricare doriți. 3 cepe tocate, 2 morcovi tocați, o bucată de țelină tocată, 400 de ml de suc de roșii, 500 de ml de borș, o bucată de rădăcină de pătrunjel, un ardei gras galben tocat, un ardei capia roșu tocat, o linguriță de boabe de piper, o legătură de leuștean și sare. Vom avea nevoie și de 2 cartofi tăiați în cuburi. Punem peștele într-o oală încăpătoare. Aveți grijă dacă folosiți căpățână de pește să-i curățați urechile, să-i le scoateți, pentru că dacă nu, ciorba va ieși amară. Peste pește punem la apă rece până se umple oala. Dăm drumul la foc și lăsăm până începe să fiarbă. Când apa a început să clopotească, adăugăm piperul, boabe și o lingură cu sare. Adunăm și spuma și lăsăm peștele să fiarbă cam 20 de minute. După 20 de minute peștele a fiert. Îl vom scoate pe o tavă. Și îl vom lăsa să se răcească. Vom lua oala cu supa de pe foc și o vom strecura. Am curățat oala puțin și acum vom pune supa înapoi în oală. Luăm oala și o punem înapoi pe foc. Punem legumele la fiert, în supa în care a fiert peștele, și le vom lăsa până ce se înmoaie, cam 30 de minute. După ce legumele aproape au fiert, adăugăm și sucul de roșii și mai lăsăm cam 10-15 minute. După aceea adăugăm borșul. Punem sare după gust și amestecăm. Mai lăsăm 10 minute să fiarbă. Între timp am îndepărtat oasele din carnea de pește și adăugăm peste ciorbă. Amestecăm cu grijă și mai lăsăm 2-3 minute. Acum punem leușteanul. Amestecăm puțin. Și acoperim. Mai lăsăm 10 minute, apoi putem servi. Mă bucur că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Vă mulțumesc!